Hei, salutare! Mulțumesc mult de invitație. Sunt Adriana Berexazi, mămica 3 fetițe minunate și vreau să vă spun că, da, viața mea nu dintotdeauna a fost roz și a fost o perioadă în care pur și simplu viața de mămică mi-a adus foarte multe schimbări. Dintotdeauna am fost o persoană activă care mi-a plăcut să mă implic în activități. Încă din perioada liceului eu conduceam grupe de copii la biserică, mergeam în tabere cu ei și mi-a plăcut foarte mult să fiu implicată în activități și în medii în care mă provocau să învăț, să-mi iau responsabilitate și să fac lucruri prin care să ajut oamenii, să ajut copilașii și pur și simplu asta mă făcea pe mine să mă simt bine. Dar după ce m-am căsătorit și au venit fetițele mele pe lume, am schimbat și mediul. M-am mutat într-o țară străină. Toate aceste schimbări, practic, am observat cum mi-au adus și un minus în viața mea, pentru că, da, am renunțat la foarte multe lucruri pe care le făceam înainte și pur și simplu simțeam nevoia de a cunoaște oameni care să mă provoace să învăț din nou și din nou lucruri noi. Dar nu am căutat o soluție. Deși simțeam stări ușoare de frustrare în viața mea și simțeam nevoia de relații sănătoase, nu am acționat și vreau să vă spun că pentru că n-am setat-o ca pe urgență de a lua niște decizii care să mă ducă pe drumul pe care eu îmi doresc, atunci au trecut câțiva ani buni, aproximativ 7 ani de zile, în care mă aflam tot acolo, în stările mele de frustrare, în care nu erau mulțumită și vreau să spun că asta mi-a influențat viața foarte, foarte mult. Și atunci când nu luăm decizii, de fapt, noi credem că nu se întâmplă nimic, dar chiar și prin faptul că renunțăm să luăm decizii, de fapt noi luăm o decizie de a nu aduce binele în viața noastră, de nu a fi noi acolo unde trebuie să fim și stagnăm și da, pur și simplu ne influențează viața negativ. Așa că dacă refuzi să iei o decizie pe moment și ți-e frică de schimbare, s-ar putea ca pur și simplu lucrurile să meargă din ce în ce mai rău. După aproximativ 7 ani de străinătate, am reușit să mă mut, da, în altă țară. Inițial am locuit 4 ani în Italia, după care m-am mutat în Germania. Involuntar a fost acest lucru, dar pur și simplu am plecat acolo cu gândul de a sta o lună de zile și am rămas și acum am aproximativ 7 ani de Germania. Și vreau să vă spun că am avansat foarte mult, aici am studiat, am făcut practică în domeniul meu și am ajuns să lucrez în domeniul meu. În momentul în care am început să profesez în domeniul meu, mi-am dat seama că am realizat destul de mult și cu toate acestea eu nu mă simțeam împlinită. Am studiat jurnalism timp de 2 ani de zile. În al 3-lea an de facultate am renunțat pentru că nu mă vedeam pe viitor lucrând în acest domeniu și pentru că visul meu era să ajut oamenii și să lucrez ceva care nu doar să fiu plătită pentru ceea ce fac și în același timp să pot să și ajut oamenii. M-am gândit foarte serios ce ar trebui să fac și așa am ajuns să studiez psihopedagogia specială, pentru că îmi doream foarte mult ca să ajut copiii și oamenii cu probleme de sănătate, să pot să contribui la dezvoltarea lor și pur și simplu la bucuria și la fericirea lor, să fiu acolo parte în care să pot să aduc mai multe zâmbete
în viața unor oameni și vreau să vă spun că, da, am reușit să lucrez în domeniul meu, însă nu tocmai ceea ce eu îmi doream. Momentan lucrez ca și educatoare în Germania și mi-am dat seama că, de fapt, eu pot să realizez mai mult de atât. Îmi place să lucrez cu copii, însă simțeam că aici nu pot să ajut și să... De fapt, eu sunt făcută pentru mult mai mult în această viață și acela a fost momentul în care frustrarea mea a ajuns la culme și mi-am dat seama că am nevoie să cunosc oameni de calitate, oameni care să mă inspire și să găsesc din nou un mediu prin care să mă conectez cu scopul vieții și cu visul meu. Pentru că, da, în adolescență am avut parte de oameni minunați care mi-au rămas pe sufletul meu, care m-au ajutat să-mi găsesc scopul vieții și să-mi dau seama că eu sunt făcută în această viață ca să ajut oamenii, pentru că noi oamenii avem nevoie de alți oameni care să ne ajute să înțelegem de fapt ce este cu viața noastră și unde vrem să ajungem. Avem nevoie de oameni care să ne ofere mai multă lumină în viața noastră. Așa a fost în cazul meu și o să le mulțumesc toată viața pentru că la momentul potrivit au fost acolo și mi-au deschis ochii și m-a făcut să înțeleg că scopul meu în această viață este cu adevărat un scop măreț. Ei bine, vreau să vă spun că acum 2 ani de zile am dat curs căutării, pur și simplu soluțiilor în mediul online, pentru că mi-am dat seama că da, aici am șansa să găsesc oameni cu care să mă potrivesc și oameni care să mă inspire, oameni care să mă provoace să învăț lucruri noi și să învăț să fac lucruri de calitate, să mă pot conecta zilnic cu oameni care împreună să putem să schimbăm această lume. Și a fost o persoană care mi-a atras atenția după foarte multe căutări în care am refuzat toate oportunitățile care mi-au fost oferite pe mediul online pentru că nu-mi doream să fac vânzări de produse, îmi doream mai mult de atât. Așa că, da, după ce am refuzat tot eram în acea perioadă în care eu încă căutam soluții și mi-a atras atenția Milentina Marcus, pe care vreau să-i mulțumesc foarte, foarte mult pentru că mereu aduce valoare în viața noastră și m-a inspirat prin tot ceea ce ea transmitea pe media. Eu cunoșteam această oportunitate de foarte mulți ani, însă n-am cunoscut persoanele potrivite alături de care să dezvolte această oportunitate. Ei bine, aici m-am conectat cu totul, pur și simplu cu visul meu și cu pasiunile mele, plus că aceste produse minunate m-au ajutat pe partea de sănătate. Eu m-am confruntat foarte mulți ani cu blocaj de coloană și dureri de articulații și, da, foarte mulți ani am urmat tratamente și am știut că, da, acesta este momentul în care să încerc și gelul de aloe vera și vreau să vă spun că m-a ajutat enorm de mult și mi-a adus beneficii foarte, foarte rapide. Nu mă așteptam. După 3 luni de zile, blocajul de coloană a dispărut și de atunci am mai avut probleme de articulații și mă simt excelent. Pur și simplu, cei din familia mea au venit spre mine și mi-au cerut ca și ei să consume gelul de aloe vera. Am văzut că tot mai mulți oameni se simt minunat datorită acestor produse și mi-am dat seama cât de mult pot să ajut și pe partea de sănătate, dar pentru că eu deja primisem foarte mult suport din această comunitate, deja devenisem o altă persoană, deja s-a prins focul în inima mea și dorința de a ajuta tot mai mulți oameni, deja a început să iubesc pur și simplu tot progresul pe care îl vedeam la mine și eu mă vedeam cu alți ochi, puteam să zâmbesc mai mult și s-a văzut și pur și simplu în activitățile mele de familie, pentru că eram cu altă persoană. O mamă nu este împlinită dacă pur și simplu personal nu se simte ea ok. Oricât de mult va încerca ca să fie o mamă bună și o soție bună, nu va reuși. Pentru că noi avem nevoie ca să fim bucuroși în lucrurile pe care noi le facem și dacă nu simți bucurie în tot ceea ce faci, atunci, da, nici într-un domeniu al vieții tale nu vei fi productiv. Pur și simplu mă chinuiam să fiu o mamă bună și vedeam că pur și simplu nu sunt așa cum trebuie. Nu eram mulțumită de acest fapt. În momentul în care am văzut că
mă regăsesc și că din nou am posibilitatea să fac ceea ce îmi place, să am resurse prin care să pot să învăț și să mă dezvolt, să fiu motivată zilnic, mai ales în sesiunile noastre de lucru. Nu ai cum să stai jos, deci indiferent cu ce stări negative te trezești dimineața, acolo îți oferă un vibe minunat prin care știi că trebuie să mergi mai departe, pentru că a sta pur și simplu în același loc nu este nicio soluție și eu nu mai vroiam pur și simplu acest lucru, nu vreau să mai revin la stările mele de frustrare, care vreau să vă spun că am influențat foarte mult familia mea și fusesem pur și simplu în acea perioadă, da, ne gândisem să divorțăm și vreau să vă spun că s-a schimbat total viața noastră. Acum suntem foarte fericiți ca și familie și o femeie are puterea să schimbe, pur și simplu, să aducă raiul în casa ei atunci când ea este ok. Pur și simplu a fost revărsată o dragoste în mine, a fost și de ce toate aceste lucruri, pentru că în această oportunitate, datorită oamenilor, pur și simplu, care sunt aici, te ajută ca să vezi viața cu alți ochi. Și nu doar să te plângi că nu ești ok și ești îndemnată să acționezi și chiar îți oferă tipsuri clare. Am iubit să fac întotdeauna lucrurile de calitate și nu mi-am dorit ca să mă joc de-a network marketingului, îmi doream să învăț să fac asta într-un mod profesionist, pentru că mă săturasem să văd pe mediul online oameni care pur și simplu exagerează cu postările de produse pe Facebook și nu-mi doream să fiu una dintre ei. Îmi doream să aduc valoare în viața oamenilor și să ajut. Da. Aici mă bucur că pot să informăm oamenii și putem să le oferim informații de calitate și este minunat să vezi cum vin oamenii și îți mulțumesc pentru că le-ai oferit o soluție pentru a se simți mai bine, pentru că da, copiilor sunt mai bine datorită soluției pe care tu ai oferit-o, pentru că anumiți oameni și-au rezolvat probleme grave de sănătate, pentru că oamenii și-au schimbat viața total și chiar în sesiunile de lucru poți vedea povești care îți dau lacrimile și pur și simplu vezi cum oamenii și-au schimbat viața radical, așa cum și eu mi-am schimbat viața radical. Vreau să vă spun că sunt foarte fericită de toate schimbările care au fost în viața mea și fetițele mele sunt foarte încântate de faptul că au șansa să călătorească mult mai mult și să avem experiențe minunate datorită acestei oportunități minunate. Vreau să vă spun că un lucru minunat a fost că m-am conectat foarte mult cu valorile acestei companii. Este foarte important ca să te regăsești în valorile companiei. Și da, sprijină familia și ne oferă experiențe minunate de-a dreptul. Îți dă șansa să guști viața cu pur și simplu la un alt nivel de calitate a vieții, îți dă șansa pur și simplu să îți obții acea libertate financiară, să-ți câștigi timp și pur și simplu acele feedback-uri care vin din partea oamenilor că ai fost parte pur și simplu din schimbarea lor, că la un momentul potrivit le-ai oferit o oportunitate sau o soluție pentru sănătatea lor, este minunat să vezi cum poți să ajuți oamenii. Momentan vreau să vă spun că dezvolt un business în 10 țări, am reușit să ajung, da, să-mi dezvolt această afacere în 10 țări și să ajut oamenii ca să poată să ducă o viață mai bună sau să se simtă mai bine, însă misiunea mea este să ajut mii de oameni și zeci de mii și cu siguranță atât timp cât mai am o zi și încă o zi este o nouă șansă să mai ajung la cineva și să mai spun de această oportunitate minunată care poate să ofere pur și simplu șansa să duci viața pe care tu ai visat-o. Și vreau să vă spun că pentru fiecare dintre noi aici sunt soluții și ne arată pur și simplu calea cum putem noi să ajungem exact acolo unde ne dorim și cum poți să ajungi acolo unde îți dorești, pur și simplu prin oameni care deja sunt acolo unde tu îți dorești. Caută-ți acel mediu
și oamenii care pur și simplu te pot învăța să urmezi acel traseu și, bineînțeles, în felul acesta vei ajunge mult mai rapid. Asta a fost ideea mea, să pot să învăț de la oameni cu experiență, oameni care au un succes imens, pentru că știam că în felul acesta și succesul meu este garantat. Sunt foarte încântată de tot ce am realizat și sunt și mai încântată pentru că știu în următoarele 2 luni unde voi ajunge și vreau să îți spun, negocia cu visele tale. Dacă cauți o oportunitate minunată care să te ajute să îți schimbi viața, aici ai mediul potrivit și pur și simplu sunt încântată de dreptul să văd oameni din diferite domenii de activitate cum împreună putem să facem lumea mai bună. Nu amâna, pentru că amânarea pur și simplu vine cu consecințe și nu o să te simți bine, nefăcând lucruri în viața ta, neluând decizii, de fapt iei decizia să nu ai viața pe care ți-o dorești. Așa că, da, cel mai potrivit timp pentru a face ceva în viața ta este acum. Îți doresc mult succes și, da, alături de această comunitate minunată, este pur și simplu imposibil să nu ai succes. Vă doresc mult succes tuturor și credeți în voi, în visurile voastre, pentru că de noi, de fiecare, depinde unde vom fi peste 1 an, peste 2, cum va arăta viața noastră în viitor și, da, de noi depinde de deciziile pe care le luăm zilnic, dacă suntem fericiți sau nu, dacă încă suntem frustrați sau pur și simplu ne bucurăm din plin de viață și de realizările pe care le avem zilnic, pentru că viața este o călătorie și pur și simplu un proces. Este o poveste pe care pur și simplu putem să facem lucruri minunate zi de zi. Și asta este minunat, că aici suntem îndemnați ca în fiecare zi să ne bucurăm de ceea ce vom realiza și trăim pur și simplu acel succes înainte. Așa că, da, crede în tine și ascultă-ți acea voce interioară și dacă ai nevoie de o schimbare, fă-o, nu-ți fie frică de ea.